leu să-ți iei un antinevralgic. O pastilă de cap. Antinevralgic. Nu vrei că... Pastilă e bună. Nu vrei E bună la cap. Nu vrei. Dar ce vrei? Cafea? Doamne, cafea, da. Păi nu-i bună cafeaua. Da, bun. Cum dracu să fie bună, că nu-i bună? Da, eu bun. E cancerigenă, nu știai? Cafeaua dă cancer, Cafea. face boală. Boală. Te rog frumos, 2 lei, voi nu. Na, dole, am un leu, atâta. Dar nu pot să-i dau. Îți dădeam dacă îți luai antinevralgic. Nu? Pentru dureri de cap. Da, 1 leu nu îți dau. Îmi dai tu 2 lei și îți dau eu un leu? Îți dau 1 leu. A, îmi dai tu mie un leu? Tu. A, eu să-ți dau ție. A, nu, ți-am zis să-ți iau o pastilă dacă vrei. Nu știu ce vrei, pastile pa. am pe aici. Uite, dacă vrei am zahăr la cafea. Nu vrei. Poți să dau cu zahărul și tu cafeaua. Nu vrei. A, nu vrei cu zahăr? Nu bei fără zahăr? Nu. Nu-ți place zahăr? Nu. Nu ești dulce? Lasă-mă. Nasol. Te rog frumos, un țigară. Na, nici țigară. Păi țigara nu-i bună, aia chiar că e cancerigenă.